Aproximativ 80 de locuințe destinate tinerilor târgovișteni vor fi repartizate în această vară. Pentru acestea există deja mai bine de 2000 de solicitări depuse în ultimii ani. După ani de zile de așteptare, cei care au depus cererile pentru a beneficia de o locuință tip ANL au șansa de a primi cheia unui apartament. Asta dacă nu cumva între timp a depășit vârsta maximă pentru a beneficia de o locuință prin acest program, adică 35 de ani. În cadrul ultimei ședințe a Consiliului Local Municipal Târgoviște s-a prezentat o situație succintă a dosarelor deja depuse și care trebuie reactualizate până la 1 iulie 2017. Acum sunt 2060 ceva de cereri, 2064 de cereri pentru locuințe ANL. Am cerut în comisie să notificăm, să vă facem cunoscut prin mijloacele mass media tuturor celor 2064 de solicitanți să-și actualizeze dosarele până la data de 1 iunie 2017 pentru a vedea câți din aceștia mai îndeplinesc condițiile pentru a primi repartiții de locuințe. Primii 314, până la sfârșitul anului 2003, îi notificăm în scris. Le trimitem scrisori. Și vedem și din ei câți mai întâlnesc condițiile. Iar diferența sunt 79 de apartamente libere la ora actuală. Deși se înregistrează un număr destul de mare de solicitări, există tot mai mulți deținători de astfel de locuințe care renunță la apartamentele din blocurile ANL din diverse motive. Cum sunt chiriile aici în Sagricom? Ele sunt cam scumpe pentru condițiile care le avem. Jur de 4 milioane la apartament, 2 milioane 500, 2 milioane 600 la garsonieră. Au plecat mulți din cauza chirii, fiindcă sunt scumpe și nu își permit. Au fost ridicate prețurile foarte rău. Cei care doresc să depună cereri pentru locuințele destinate tinerilor se pot informa asupra condițiilor care trebuie îndeplinite consultând site-ul Primăriei Municipiului Târgoviște.